Mănăstirea Pângărați este situată în versantul stâng nordic al Văii Bistriței, la circa 16 km vest de Piatra Neamț și la circa 13 km est de Bicaz. Vedem poarta principală de acces în spate cu biserica nouă a mănăstirii, după care urmează chilii și turnul clopotniță al vechii biserici. Intrăm pe poarta principală, dar facem imediat la stânga, lăsând biserica nouă în spate pentru a începe vizita cu vechea biserică voivodală a mănăstirii. Revedem impunătorul corp de chilii construit la începutul secolului XIX, lipit fiind de turnul clopotniță construit anterior, odată cu biserica veche. Imaginea focalizează pe biserica voivodală și pe podețul de piatră de acces. Vedem zidurile vechi și apoi turnul clopotniță, ridicat de voievodul Alexandru Lăpușneanu, în 1560, când a înființat mănăstirea, reconstruind în piatră și actuala biserică dispusă pe două nivele. Traversând podețul de piatră, intrăm în biserica de sus, printr-un pridvor dublu. Biserica, construită în 1560 de Lăpușneanu, pe timpul sărăției Sfântului Cuvios Amfilohie, păstrează hramul Sfântul Mare Mucenic Dimitrie, izvorătorul de mir, avut de biserica anterioară, cea care a fost construită din lemn în a doua jumătate a secolului XVI de Sfântul Cuvios Simeon, cu sprijinul financiar al marelui voievod Ștefan cel Mare. Pronaosul este scurt, iar naosul are absidele foarte înguste și puțin adânci. Deasupra naosului este o cupolă oarbă, biserica neavând turlă. Vedem icoanele de hram în dreapta iconostasului și apoi altarul bisericii. Pictura actuală a fost sfințită în 2002, din cea veche păstrându-se în muzeul mănăstirii doar o bucată de frescă reprezentându-l pe Sfântul Mare Mucenic Dimitrie. Catapeteasma este o copie a celei vechi care se păstrează în muzeu. Aici se află și o icoană făcătoare de minuni a Maicii Domnului. Pe latura vestică a pronaosului vedem scara care coboară la biserica de jos și lângă care este pictată familia ctitorului, voievodul Lăpușneanu, închinând biserica Sfântului Mare Mucenic Dimitrie. Revedem turnul clopotniță de 34 metri înălțime, refăcut recent. Corpul de chilii, biserica nouă în spate, iar lângă noi biserica voievodală construită pe două nivele. Intrarea în biserica de jos este străjuită de icoana de Isis, Iisus cu Maica Domnului și cu Sfântul Ioan Botezătorul. Conform tradiției, subsolul bisericii voievodale inițiale era de fapt vechea grotă care i-a adăpostit pe primii sihaștri, transformată de Lăpușneanu într-o tainiță pentru păstrarea averilor. În 1806, pe timpul egumenului Macarie, a fost îndepărtat pământul din jurul subsolului, care a fost transformat în paraclis închinat inițial Sfinților Apostoli Petru și Pavel. Imagini din altarul paraclisului, biserica de jos. Așa cum am văzut deja, între biserica de jos și cea de sus există o scară în spirală, decorată cu o superbă pictură numită a scării Sfintelor Nevoințe, care duc la desăvârșire. Fiecare treaptă urcată reprezintă câștigarea unei noi virtuți sau înfrângerea unei tentații. Mulți din cei care au început acest drum renunță sau cad pradă diavolilor care îi trag în jos. Sus, la capătul scării, pe cei care au reușit îi așteaptă Hristos, care luându-i de mână le spune: "Veniți, binecuvântații Tatălui meu!" Am ajuns iar în biserica de sus. Revenim la intrarea bisericii de jos, a cărei recentă pictură reflectă noul hram, cel al Sfinților Români. Îi vedem pe Sfinții Danil Sihastru, Ștefan cel Mare, Paisie de la Neamț. Un tablou comun pe peretele nordic, iar pe cel vestic mai mulți sfinți, începând cu Sfânta Cuvioasă Mavra de pe Ceahlău. Revedem vechea biserică voievodală, construită pe două nivele și având în spate, la nord, o clădire destinată a adăposti stărăția, trapeza, bucătăria și camera de oaspeți. La est de biserică este o cruce ridicată pe locul mesei sfinte a unui fost paraclis. Urcând pe alee spre noua biserică, pe dreapta se găsește un mic cimitir. Ansamblul noii biserici monumentale a fost construit relativ recent pe o platformă amenajată mai sus de vechea biserică.
Ansamblul pe care îl vedem conține biserica, o fântână, un lumânărar, un magazin bisericesc și un aghiazmatar folosit ca altar de vară. Biserica nouă a fost construită între anii 2002-2007 în stil ștefanian. Sub acoperiș, jur împrejur, sunt pictați Sfinții Români. În jurul ușii de intrare sunt mozaicurile de hram, deasupra toți Sfinții Români, aflați sub ocrotirea Maicii Domnului, iar lateral Sfinții Simeon și Amfilohie de la Pângărați, egumenii sub conducerea cărora s-au construit bisericile voievodale. Pictura bisericii a fost realizată în tehnica fresco în perioada anilor 2007-2010. Sfințirea bisericii a avut loc pe 12 septembrie 2010, când s-au împlinit 450 de ani de la târnosirea bisericii zidită de voievodul Alexandru Lăpușneanu. Lângă peretele sudic al pronaosului se găsește un frumos relicvariu, conținând părticele ale sfintelor moaște ale unor importanți sfinți români și străini. Naosul, cu absidele laterale, catapeteazma, candelabru, este de o sumptuozitate deosebită. În partea stângă a naosului este adorată de credincioși o icoană, copie a icoanei făcătoare de minuni a Maicii Domnului, numită Grabnic Ascultătoare, adusă în 2020 de la mănăstirea Dohiariu, de pe Sfântul Munte Athos. Vom vedea turla și apoi altarul bisericii. Deși în prima jumătate a secolului XIX egumenii Macare și Varnava au reparat vechea biserică voivodală și au construit și alte clădiri, după anul 1872 mănăstirea cade în ruină, în ea funcționând pe rând un penitenciar, un spital militar, un sanatoriu, o stațiune de cercetare a Universității din Iași și un depozit de plante medicinale. Mănăstirea a fost închisă în 1960, a fost redeschisă în 1981 ca biserică de mir, iar în 1983 ca schid dependent de Mănăstirea Bistrița. În 1991 a fost reînființată ca mănăstire de călugări. Pe peretele vestic sunt pictați în dreapta mitropolitul Teofan și cuvioșii Paisie, Ioanichie și Cleopa, iar în stânga Daniel, patriarhul României, și cuvioșii Atanasie, Varnava și Daniel. Lângă colțul nord-vestic al Bisericii Noi se găsește o frumoasă fântână. Lângă ea un lumânărar, iar vis-a-vis o construcție de lemn care adăpostește un magazin bisericesc și un aghiazmatar folosit și ca altar de vară, circular, semideschis, frumos ornamentat. Rotindu-ne stânga, spre vale, vedem și fostul palat renovat după 1992 ca stăreție, după care revedem ansamblul vechii mănăstiri voievodale.